Dacă mâine începe fără de mine și nu s-acol pentru a vedea și de soarele va răsări și te-a găsi cu ochii plini de lacrimi pentru mine, doresc atât de mult să nu fi plâns precum astăzi ai plâns în timp ce te gândeai la multe lucruri pe care nu am mai apucat a ni le spune. Știu cât de mult tu mă iubești, la fel cât te iubesc și eu și în fiecare moment ce la mine te gândești știu că asemeni îți voi lipsi și eu. Dar când mâine va începe fără de mine, te rog, încearcă să înțelegi că un înger a venit și pe nume m-a strigat și de mână m-a luat și mi-a grăit că locul meu pregătit în înaltul cerului și că în urmă trebuie să las pe toți ce cu drag îi iubesc. Dar cum am întors pentru a pleca, din ochi o lacrimă a curs. În a mea viață am gândit mereu că nu vreau ca să mor. Am avut pentru atâtea de trăit și doar puțin mi-a mai rămas să fac. Mi-a părut de necrezut momentul despărțirii de tine. Toate momentele au trecut prin gândurile mele, cu bune și cu rele, și la toată iubirea noastră și la toate bucuriile avute în viață. De-aș putea ziua de ieri a retrăi, chiar pentru un moment te-ar fi, ți-a spune rămas bun și te-a săruta și poate zâmbetul ți-aș mai vedea. Și atunci cu totul am realizat că aceasta nu mai este cu putință și că golul și amintirile înlocuiesc a mea ființă și în gândul au venit lucruri lumești, căror de mâine le voi duce lipsă. Tu ai apărut în gândul meu în acel moment, în inima mea s-a umplut de regret. Dar pătrunzând printre porțile raiului, m-am simțit la fel ca acasă, iar Dumnezeu m-a privit și mi-a zâmbit și din marele lui tron aurit grăita. Aceasta e eternitatea și tot ce ți-am promis azi pe pământ trecută viața ta, dar aici începe una nouă, promit că mâine nu va mai fi și azi va dăinui, pentru că fiecare zi e aceea zi, trecutul nu se va mări. Ai fost atât de credincios, de încredere și drept, crezut ai că timp mereu va fi. Ai făcut și ce n-a fost permis și știi, dar toate ți-am iertat și acum ești liber în sfârșit. Așadar, vino și ia-mă de mână. Trăiește împărăția cu mine. Deci când mâine începe fără de mine, nu te gândi că suntem despărțiți, căci eu mereu voi fi aici, alături de tine și de fiecare dată când te gândești la mine, sunt chiar aici, în inima ta.